Uite secretul negustorilor. Un secret vechi pe care negustorii tot timpul îl fac. Cei din timpuri. Știi că atunci când te mănâncă palma stângă, primești bani. Tu păcălește zi de zi subconștientul tău. Cum? Faci finta că te mănâncă palma stângă și te scapi. Fă măcar de 3 ori pe zi. Și ce spui? O, Doamne, câți bani! O, Doamne, câți bani! Veniți, banilor, veniți! Și dai prin păr și spui: câte fire de păr am în cap, atâția bani în buzunare. Câte fire de păr am pe cap, atâția bani primesc astăzi. Câte fire de păr am pe cap, atâția bani în contul meu intră astăzi. Ceau!